Ne apucăm de la prima oră să dăm jos faianța. Vreau să renovez baia asta și să dau tot jos. O să dau și faianța și gresia. Să pregătesc locul până vin muncitorii. La pus nu mă bag, dar la demolat o să o fac cu plăcere. Și vreau să văd, scopul e să o dau jos și să rămână și peretele întreg. Și folosim varianta Vikings, clasică, doar un ciocan și o daltă. Haideți să vedem ce iese. Deci, here we go! Oh. Oh. Puh, merge destul de ușor. Se pare că... Se pare că o să meargă destul de ușor treaba. Numai că trebuie să mă duc să-mi iau niște ochelari de protecție, că o să iau chiar ochelarii de biclă, să nu sară cioburi în ochi. Dar e lejereanu. Cred că într-o zi n-am ce face aici. Fără power tools. Ta-da! După nici 5 minute. Merge treaba.